Bună ziua, oameni buni, am revenit cu un nou episod. Scuzați, mi-am pornit timerul și eram cam nervos. Ok, haideți să facem un nume nou cu modul Aether 2. Bam, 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 bam. Ok. De când am mai filmat și Minecraft. Da, seria de hardcore. Din păcate, nu mai putem să o continuăm pentru că mi s-a șters mapa. Și din păcate, nu știu al doilea păcate, mă rog, ok. Să vedem. Survival Aether. Da, am scris bine, Aether. Ok. Algison. Sunt un pădure. Sau eu asta spun un sidalan de la un minus. Și au te ajuns de ce. E pentru tine, da, zic asta. Mereu când scriu ala, da, scriu. Nu știu cum așa scriu mereu. Asdas, ajdas. Da, sau așa, mă rog, ok. Minus. Așa. Done. Crei new world. Să se creeze o lume nouă. Nouă, foarte nouă. Nouă, foarte nouă. Nouă de tot. Nouă de tot. Nouă de tot, nouă de tot, de tot, nouă de tot. De tot. Ok, haideți. Se creează. LOL, ce lume șmecheră. Ok, vreau să fac ceva. Uite. Înainte să... Ok. Trebuie să fac undeva unde să fie un pat. Și portalul. E șpat. Da, cam așa e la creativ. Hei, moruf. Naci. Bum, bum, bum. Știu că e survival și n-am voi creativ, da. Soarta. Pam, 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 pam. Ok. Ne trebuie ca să vadă că o să fie Aether. Ești lumina ala Aether. Și ca să vadă dacă o să fie Aether. Skyroot asta. Ok. Glowstone și apă. Să facem mai întâi portelucul. Să facem mai întâi portelucul asta. Nu știu cum se explică, dar mă rog. 1, 2, 3, 4. 1, 2, 3, 4. Ok, hai să... Ok. Se vede că este din Aether. Are Skyroot de asta. Nimeni nu are. Vă dați seama ce s-ar întâmpla dacă n-am avea Aether mod. Ar fi sfârșitul lumii. În stil Shaumerist. Ok. Gata, cam. Să punem niște paturi. Ia da, chiar mi-a venit o idee de paturi. Că 2 blocuri las pentru ele. Știu că așa poate să pot să... Uite ce deștept sunt, pot să ies. Ok. Acum tot ce mai trebuie să fac este să... Am asta... Torței. Da, nu merge planul. Aia, punem pe jos aici. Ok. Au trecut deja 4 minute, lol. Ok. Scuzați, trebuia să pregătesc deja asta, știu, da, ne. Am fost presat de timp că am încercat odată să fac video, dar na. Mi-e și ceva bine. Și acum pe... Acum game mode 0. Vreau să fac ceva. Ce lume e asta? Ok.
S-ar putea să dureze o grămadă de timp să facă downloading terenul. Da, așteptăm. 20 de FPS. Mai bine că filmez cu Fraps, că nu mai am. Că Bandicam e nașpa, pentru că direct când apare scrie acolo sus Bandicam, na, ca să-i sponsorizeze, să zică, bă, da, filmează bine, hai să filmez și eu. Și Bandicam nu prea e bun din partea mea, pentru că doar filmează decât 10 minute pe timer. Cu Fraps să filmezi cât ai tu chef. Și da, trebuie să arate cifrele roșii. Eu credeam înainte, când nu eram bun la filmat, că trebuie să fie cifrele verzi ca să meargă. O să dea încolo de treabă de ce dorați atât de mult downloading training. Și de ce vorbesc așa de mult? Mă rog. Num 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 num. Ai, tărai. Num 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 num. Nici acum nu s-a încărcat. Așa. În timp ce normal nu s-a încărcat. Ce-i aici? Balene, mi-e frică de balene. Sunt aștept de miros. Am să sar pe nord, dar n-am avut țintă. Nu. Așa. A fost bine. You know what? Așa. Da, a fost ca o lumină. Și nici măcar nu fac ce trebuie. Alți nori, altundeva. Dungeon! Cred că s-a început să fac în episodul 4. Sper să nu mor dacă mă arunc. Mă arunc un copac. Să nu mor. Așa. Sunt deștept. Că n-am murit. Și vechi și în copac. Orange fruit tree sapling. O să iau portocale, cred. Da. Știți ce îmi place mie aici? Vreau să vă arăt ceva. Mai întâi. Da, cam mare copacul ăsta. Vă spun când cobor din copac. Se pare că se uită. Ok. Faza șmecheră cu dungeon-ul. Eu să zic. Available. Vreau să vă arăt ceva. Știți că și acum pot să intru, uitați. Dacă vreau, dar mi-e frică. Mi-e frică și o dom singurică. You are attempting the Slither's Labyrinth on your own. This dungeon is a very dangerous place, and you could lose all your items as a result. Are you prepared to enter these depths? Nu. Mă cam sperie faza asta. Nu am cum să spar chestiile alea acum. Ok, hai să vedem. M-am blocat. Frumos. De ce trebuie eu mereu să mă blochez pe acesta? Ok, așa. Pe acest ok, așa. Cum să nu asta? Văd halea la mea. Dar o să încerc să fac răsplay și cu
More. O lume nouă, care pe una deja am început să fac. Yes! Ok. Graf și așa, facem iteme. Porc! Să ne punem pe el sau el să punem pe mine, că nu mai știu. O să avem o cină gustoasă. Deja îl văd cum stă pe craftingul meu. Stai pe capul meu! Nu vrei? Dar acum vrei? Nu te las să zbori. Am porc chop. Ce este? Orange fruit. Frate, dar câte dungeon-uri sunt pe aici? Nu te mai bloca așa. Dar frate, nu înțeleg ce-i pe aici, că sunt numai dungeon-uri. Cum dungeon, poate. Aici am e cam frică să da, la. Labirintul Slither. Care vreau de o somn și urmă. Nu înțeleg, frate, ce-s atâtea la... E cam nașpa pe aici, stai, că vezi cuvintele alea, available. Și cam, cum să zic eu, îmi pretușe termițele. Asta nu-mi place mie, să fiu în apropiere de dungeon-uri. De asta nu-mi place mie. Hapciu! Deja am avea decât 12 lemn. 12 lemn, au trecut 12 minute de abia. Cred că episodul ăsta o să fie mai scurt. Vreo 15 minute, pentru că n-am nici cam nerele să mai filmez, că e cam târziu cât e. E și 9:48. Știu, eu filmez numai noaptea, de ce pic eu numai noaptea să filmez, nu știu. Ăsta de... Stai, bă. Sunt cam proști, știți de ce? Pentru că eu am un topor la îndemână care îmi dă două de astea și eu o să pan cu mână. Da, o să am mult mai multe în episodul următor. Episodul următorul era să zic. Episodul următor o să numesc. Nu foarte mult, pentru că mai întâi îmi fac casa. Da, în timp ce filmez o să-mi fac casa, pentru că nu pot să nu filmăm. E slău. Bine, nu o să ziceți la o ziceți. Stai să-mi pic, să fac vocea mai... Cam ca un... Știu, a fost cam ciudată vocea asta. Eu din prima. Știu că am zis că minez videoclipul următor, dar din asta faci turții. Deci... Să nu-și pe că am nevoie la baie. Mai iau copacelul ăsta mici și sfârșesc episodul. Scuzați că sfârșesc așa repede, dar am nevoie și la baie și mai și târziu. Hai, nu te mai bloca Minecraft-ul. Te blestem, lagule.
Hai. 42, da, hai să le prelucrăm și gata. Așa, ce mult lemn, ce puțin, ok. Ok, asta a fost și pentru astăzi, nu uitați like, comment și subscribe pentru că am nevoie. Și ce vreau să vă mai spun? Da. Întrebarea zilei de astăzi este ce să mai fac pe ăsta. Asta a fost și pentru astăzi. La revedere! La revedere!